Salut! Acest tutorial este despre funcția callback din JavaScript, o funcție denumită Higher Order Function, ce nu e altceva decât o funcție clasică ce preia ca argument o altă funcție. Respectiv, dacă avem o funcție denumită fn, da, function, și loghează în consolă argumentul de aici, da, dintre paranteze, dacă am rulat această funcție, da, cu un parametru, să spunem 2, vedem că în consolă este logat 2. Dar dacă acest argument ar fi o altă funcție, let arg egal cu function, și trecem aici 2 parametri și returnăm suma lor, x plus y, nu este un exemplu foarte practic, dar e suficient pentru a înțelege ce este funcția callback. Dacă am executa această funcție din nou, dar am trece la argumente funcția de mai sus, arg, și am pune doi parametri, vedem că este logat în consolă 7. Cu alte cuvinte, funcția a preluat altă funcție ca argument. Un exemplu practic ar fi în momentul când dorim să încărcăm o imagine în DOM și să fim notificați când acest lucru a fost finalizat. Am avea următoarea situație. Avem în DOM un div cu un preloader și cu ID-ul ImageLoad și codul ar fi următorul. Creăm o funcție denumită load image, da? Ce are ca parametri source și o funcție callback, ce dorim să o și explicăm aici. După care creăm o variabilă let image egal new image, este sintaxa default de la JavaScript, din JavaScript pentru a încărca o imagine, image on load egal function, și aici avem în felul următor: if callback, dacă există o funcție callback în argumentul funcției load image, atunci să executăm această funcție cu argumentul img, da? Cu noua imagine, practic, image source egal source. Ok? Bun. După care rulăm această funcție. Am un GIF animat, mypicture.gif, ca și sursă. După care funcția callback, ce o denumim complete, o și creăm imediat. Ok? Complete ia ca și argument imaginea, da? Img-ul acesta de aici, cel ce este creat de funcția load image, și avem așa: let image load egal document get element by id image load, da? Preluăm acest div, id-ul image load, îl preluăm în funcția complete, după care document punct get element by id loader punct class list punct remove, și aici dorim să îndepărtăm preloaderul, da? Care are ID-ul loader și clasa loader 03, remove loader 03, după care image load append child image, și în final logăm în consolă imaginea a fost încărcată în DOM. Da? În momentul când salvăm, browserul să facă refresh automat, o să mai încărcăm încă o dată, vedeți, se așteaptă, se încarcă imaginea, după care o să avem în consolă imaginea a fost încărcată în DOM și respectiva imagine. Probabil că vă gândiți că am fi putut să nu scriem aici callback și să punem funcția complete direct în corpul acestei funcții și ar fi funcționat la fel, dar acesta ar fi un caz nerecomandat, deoarece am putea avea situații în care dorim pentru o imagine să avem o funcție callback, pentru o altă imagine altă funcție callback și așa mai departe. Altfel am fi blocați în acest caz la o singură funcție. Dar dacă aici avem funcția callback,
ca și argument, atunci am putea avea, de exemplu, o funcție complete1 ce ar, să spunem, imaginea 2 a fost încărcată în DOM și în acest caz, când rulăm funcția complete1 ca argument, vedem că mesajul este altul și, bineînțeles, corpul funcției ar putea conține alte scripturi, alte coduri. Deci aceasta este o funcție callback, este o funcție ce preia ca argument altă funcție și este foarte utilă în JavaScript în general. Riscul ar fi să nu ajungem să avem ceva de genul acesta, o mare piramidă de funcții callback, da? La asta ne putem expune, trebuie să avem grijă să încercăm să ținem cumva un ritm mai lent al funcțiilor callback, nu știu, 2-3 într-o funcție, pentru a nu ajunge să nu mai înțelegem codul când dorim să facem debugging. Vă mulțumesc că ați vizionat. Dacă aveți întrebări, puteți să le scrieți pe canalul de YouTube. Toate cele bune!